A trebui să oprești și parta. Uite că și plus parta ai 70 de frame. A Da. trebuit pe filmare sau să mai știu? Păi am filmez acum. Păi ai apăsat pe start recording la OBS? Cred că da, nu? Ai apăsat? Da, se pare că da. Ți arată că filmează? Da, se pare că da. O să filmez pe HD Pro Hacker-ul. Adică deja am avut o fază cu hack, dar... Dar se vede clar că avea hack acolo. Da, uite, tu mi-ai pus la 60 și mie merge 900, 200 de FPS-uri.